Casa Județeană de Asigurări de Sănătate a notificat medici de familie despre rețetele gratuite și compensate în diverse procente despre faptul că o parte dintre acestea nu le-au fost validate și că instituția trebuie să recupereze fondurile de la medici de familie. Este cazul rețetelor eliberate pacienților care sunt încadrați într-un grad de handicap. Deci au fost transmise de către Casa de Sănătate notificări prin care medicilor de familie, prin care li se aduce la cunoștință că li se vor imputa rețete. Aceste rețete sunt în special pentru cazurile în care asiguratul este pensionar de boală, iar rețeta a fost eliberată pentru categoria de asigurat handicap. Acest lucru se datorează faptului că în momentul în care medicul face verificarea calității de asigurat în SIUI, în renumitul SIUI, acesta apare ca și handicap. Medicii nu au cum controla calitatea asiguratului pentru că vestitul sistem electronic de înregistrare a pacienților nu certifică decât calitatea de asigurat. Medicii susțin că ei sunt obligați să consulte pacienții, nu să devină investigatori pentru a vedea veniturile unui asigurat. Din neatenție, din cauza aglomerației care este la ușa cabinetelor, medicul dă repede rețeta și nu se mai uită și nu-l mai întreabă pe asigurat dacă chiar are calitatea de asigurat cu handicap, atunci eliberează rețeta. Diferența este că la handicap rețeta este compensată 100%, iar la pensionarul de boală 50 sau 90%. Și acea diferență este datorată, se va achita de către medicul de familie. Medicii susțin că ei sunt obligați să consulte pacienții, nu să devină investigatori pentru a vedea veniturile unui asigurat. Problema este de ce SIUI-ul nu arată corect, de ce noi trebuie să fim transformați în investigatori astfel încât să pierdem vremea cu tot soiul de întrebări, ești asigurat cu handicap, ești fără handicap, ești cu ajutor social, ești ce categorie ai, ai mai vândut o casă, ai mai vândut un pământ. Acest sistem informatic se laudă că a costat atâția bani și singurul lui mod de a viețui și a cardului de sănătate este să arate calitatea de asigurat. Asta e singura lucru care îl arată în sistemul informatic al Casei de Sănătate, care a costat cât a costat. Imputațiile făcute medicilor de familie sunt pentru rețetele eliberate de aceștia în 2014, aici existând diverse situații controversate referitoare la contribuția pentru fondul de asigurări de sănătate a unor pacienți. Depinde de fiecare medic câte rețete a dat. Acum imputația a venit pentru 2014. Pentru 2014 a mai venit o dată imputări pentru pensionari care depășesc 700 de lei. Dar cum? El are pensie 400, nu depășește 700. Când i-a dat validarea calității de asigurat, a ieșit pensionar sub 700, i-a dat rețetă compensată 90%, deci mai mult, nu 50%. Dar dacă pensionarul la sfârșitul anului a vândut o casă, după 2 ani, 3 ani, când face curtea de conturi control, apare că are pensie, are și alte venituri în afară de pensie. În aceste condiții, medicii de familie vor trebui să depună la Casa de Sănătate probe care să ateste nevinovăția lor și această instituție să se îndrepte prin Casa Județeană de Pensii asupra infractorilor de pacienți care au încercat să fraudeze sistemul medical.